Ai noroc. De aici, de la grădinile castelului Rosenborg, am impresia că ne merită rai. Câteva minute în urmă mă plimbam pe orașul de beton, unde arhitectura este destul de densă, numai blocuri, asfalt, trotuare, pentru că e centrul orașului. Mai departe e stația Noreport, unde se unește linia de metro cu linia de tren. Și aici lângă este castelul Rosenborg, uitați-vă, e un parc super mare și simte așa o libertate. Și astăzi eu încerc să trăiesc ca danezii. Ei, când este așa timp frumos, merg cu familia, cu prietenii în parc, își iau ceva de mâncare, o bere, un vin și stau, se bronzează, savurează, trăiesc viața. Și mi-am luat și eu astăzi ceva de mâncare și am venit aici. Stau, timpul este superb, este soare, frumos timpul. Și în Copenhaga este un număr record de restaurante Michelin. Asta e steaua Michelin, se dă la restaurantele de care oferă servicii de înaltă calitate, mai sus noi, ca și cum la hotele, cât acolo, 6 stele maxim, dacă nu s-a schimbat. Și eu stau și mă gândesc, ia uite măi, eu nu sunt amator de hotele. Iată hotel Michelin cu miliarde de stele Michelin, aici, la Rosenborg. Foarte fain. Poate trăiți viața și altfel. Ce să spun? Vizitați Copenhaga!